Casa Națională de Pensii Publice va asigura pentru acest an aproximativ 100.000 de bilete la tratament balnear. Dintre acestea, peste 60.000 vor fi asigurate în unitățile de tratament balnear aflate în proprietatea Casei Naționale de Pensii Publice. Acestea vor fi repartizate pe maximum 19 serii, durata unui sejur fiind de 16 zile, pentru un tratament balnear de 12 zile. Pot solicita bilete de tratament balnear pensionarii și asigura sistemului public de pensii, iar un procent de maximum 15% din numărul total al biletelor va fi acordat gratuit beneficiarilor unor legi speciale cu caracter reparatoriu, precum și persoanelor care au suferit accidente de muncă sau boli profesionale.